ce bună idee! Cea mai bună idee care ți-a putut veni pe ziua de azi. Da, și nu o să mai ne deranjeze mama. Wow, ce frumos gândești! Dați o rețetă. Ia zi! Facem turtă dulce. Așa. Punem ceva Așa. în ea, cremă gustoasă. Așa. Și aruncăm pe față lui mama. Ce zici? Și o dăm și cu cremă prin frișcă și o murdărim cu frișcă. Dar de ce, Adu? Te-a supărat mama cu ceva? Te-a deranjat cu ceva? Da, mă sperie. Te sperie? Wow, te cam enervează. Și cu Iar îi lipim gura cu niște lipiri. Ce bună Și cu idee. tataia ce face, Madu? Îi lipim gura cu lipiri. Oh, bate palma, bravo. Și urechile cu lipiri. Să nu mai aud. Și la ochi ce le punem? Lipici. Și cu tataia ce face, Madu? Și punem niște zaliză de broască. Adu, da, cu... Și le punem și niște zopsea degustatoare. Degustătoare. Adu, dar nu mi-ai spus noi nicio rețetă pentru tataia? Punem niște păr și ceva amastecor de umbla cu hinchiș. Punem niște noroi. Da, și punem câte capcane să stea cu capul în jos. Adu, Punem niște creioane pe pereți, care o să scriem pe pereți. Oh, cred că e mai bine cu acorele, da, Andres. cu vopsea. Dar putem și cu creioane. Bineînțeles, ca să o enervăm pe mama cum te enervează și ea pe tine. Da, uite așa. Lasă, cumpărăm niște acorele, Andres, și pictăm, facem picturi pe pereți. Adu, dar pentru tataia n-ai nicio rețetă? Am pentru el o rețetă bună. Așa, Îi aruncăm niște penzule pe jos, așa. murdărim cimentul și gozoarele Așa. și facem televizorul cu bubițe, dar mai mult îmi place să-l dorsim cu zede. Ca să nu se... Cu zede și o să vedem toate zidiele cu verde. Mamă, Ce dar ce rețete idei bune, bune ai. rețete. Dar de unde îți vin ție atâtea idei? Na, știi de unde? De la Jerry. Wow! Ăsta, Jerry, e tare inteligent. Jerrycă Tomică. Dar eu eram Gererică și tu erai Tomică. Da. Bun așa? Eu sunt Gererică, că îmi place mai mult de Gererică. Da. Și tu, săracul de tine, îmble, vai de capul tău, păcălit de Gererică, prin capcane. Da. Și pe tati îl mascăm cu niște... știu ce să facem să o speriem pe mama. Ne punem haine pe cap, pe mâini, Aduce tati niște măști. Punem așa gluga în cap și facem așa. Wow, dar mamă, ce m-am speriat Că mă eu. sperie și eu. Wow, Să sperie vecinii mei, Andres, vrei să se pișe pe ei ăștia, japonezi ăștia comici. Dar vrei să scriu eu? Da, te rog. Trimitem și mie un soare. Să trimit. Să vezi ce soare îți trimit. Putem soare. Așa, mulțumesc. Acum scriu cum. Ia scrie, ce-i scrii lui mami? Ia. Ce mi-ai scris? Uite. Vezi dacă merge... Te iubesc, mami și tati. Vezi dacă merge la grădiniță cum am învățat să scrie, să citească singur. Dar mâine mergi la grădiniță?
E dat în cap acum. Este cap. Toate dispoziția este. Auzi, tataia, dar fă și tu o vrajă să despară grădinița aia cu Amadei aia cu tot. Dar nu trebuie să O dispară. magie. Da? Stai să trag dacă am o carte de grădiniță. Dar nu trebuie să dispară grădinițele, că grădinițele sunt magice, ne învață să scriem, să citim. Da, da. Jocul să amalant, doamnele și jocurile să fie amalante. Și toate grădinițele să fie mincinoase, păcătoase și desparoase și să despară toate. Jocul! Andres, dar cum, ce prostii spune învățătoarea ta? Cum spune? Ce spune? Mai zi o dată, ca să audă și tati. Cum, ce prostii spune? Ia zi lui tati. Pizza, mătii, cramba, mătii, samba, mătii, amatanta lui mata, pisica lui mata, buburigul lui mata. Așa spune? Da, La spiarajez, așa să vă... Așa e bun de dus la lucruri trăsnite. Ce femeie nebună. Mă, amețești. Dar ție ți-a zis ceva, Andres? Te-a deranjat cu ceva? Cu ce? Ce ți-a zis? pustice. Auzi, dar lui Ioana ce i-a făcut? I-a dat? O bătut-o? Bătutul de atâtea ori, o luat-o de mine. S-a făcut poate. Și ție ce ți-a făcut? E geloasă, e geloasă. Mie mi-au spus prostii. Și la ceilalți copii ce le-au făcut? Eu aruncat de perete, eu de nuală. I-a pus la fiert? Copiii, Pa, închide tu, Adu, te iubesc! Pa, crocodilule, tati și cu mami te iubesc și vin repede la tine. Să o saluți pe Andreea din partea noastră și pe prietenul tău, Costelușu. Hai să zic dacă am o carte de prostii. Termină. Am găsit una de prostii. Socu, soca, sani, Pa, Adu, te iubesc! Pa, tataie! Pa! ia-ți ceva. Ia-ți o jucărie și a cărții. Și păpușăței. Pisicuț. Dar nu lua așa alea, nu lua așa asta. De ce? Una pisicuță eu, nu lua asta. Că n-ai consulicare acolo. Dar vreau să fac mă. Acolo avem altceva de făcut. Are Andreea, nu lua cărțile că eu nu le duc.